După atâtea generații de istorici, după atâția mulți ani de cercetare, mai este încă posibil să descoperim ceva nou despre Vlad Țepeș? Este oare posibil să citim toate documentele de la el? Este posibil ca toate documentele lui să fie strânse la un loc astfel încât cercetătorii și pasionații de istorie să poată să le citească? În acest film, primul nostru film dintr-o, sperăm, lungă serie, vom încerca să răspundem la aceste întrebări. Eu, Vlad, voievod și domn, scrie domnia mea cuvânt de multă sănătate bunilor și dulcilor prieteni ai domniei mele, Judelui și celor 12 pârgari din orașul Brașov. Și iată, datorită dărniciei voastre, în semn de cinste v-am trimis câțiva boi și vaci ca să le părțiți între voi. Și câte dobitoace vor fi, să mi le scrie domniile voastre într-un scris către domnia mea, ca să scriu câte v-au dat, ca să fie încredințare în acei oameni ce l-au mânat la domniile voastre. Și Dumnezeu să vă mulțească anii într-un noroc. Amin. Am citit dintr-un document emis de cancelarul Vlad Țepeș undeva în noiembrie 1476, din ultima sa domnie, către pârgarii, adică administratorii orașului Brașov, într-o chestiune care nouă ne părea foarte măruntă. Vă salut, numele meu este Adrian Gheorghe, fac parte dintr-o echipă română-germană care se ocupă cu editarea tuturor documentelor de la Vlad Țepeș și despre Vlad Țepeș. Lucrarea, o vedeți aici, se numește Corpus Draculianum și este prevăzută în 5 volume. 5 în germană și versiunea lor românească, tot 5. Până la ora actuală au ieșit pe piață 3 volume germane și 2 în limba română. O versiune englezească este prevăzută după ce terminăm realizarea volumelor germane și române. Acest proiect numit Corpus Draculianum, nu uitați, da? Este compus din 3 volume. Primele 2 volume sunt compuse la rândul lor din 2 tomuri, adică 2 părți. În prima parte a volumului 1 sunt strânse toate documentele din cancelaria lui Vlad Țepeș, a contemporanilor săi, dar și din alte cancelarii mai vechi sau mai noi. Mai vechi, cancelaria tatălui său, spre exemplu. În nu puține documente menționează existența fiilor săi, minori, sau cancelarii mai târzii, unde sunt pomenite documente care întăresc, adică confirmă documente scoase de Vlad Țepeș. Al doilea tom al volumului 1 cuprinde toate izvoarele despre Vlad Țepeș și, bineînțeles, sunt provenite din cancelarii externe. Cancelarea are vecinilor săi, de la unguri, de la transilvaneni, de la Ștefan cel Mare, bineînțeles, și, în primul rând, de la italieni, în special Veneția și Milano. Volumul 2 cuprinde sursele narrative și, la rândul său, cum am spus, este compus din 2 tomuri. În primul tom se găsesc binecunoscutele surse de propagandă, cele care îl înfierează cu mânie proletară pe Vlad Țepeș și care i-au creat imaginea negativă pe care încă o mai vedem peste tot, și nu numai în filmele americane. Iar volumul 2, tomul 2 al volumului 2, cuprinde toate sursele, să zicem așa, neutre, cele care nu-l critică, cele care nu sunt de propagandă. Și, în fine, volumul 3, cel verde, care cuprinde toate sursele orientale. Dacă spun surse orientale, să nu ne gândim că toate sunt islamice, toate sunt dintr-o anumită categorie de limbă. Nu. Acest volum cuprinde toate sursele post-bizantine, atenție, post-bizantine, pentru că Bizanțul, prin căderea Constantinopolului la 1453, a încetat să mai existe. De aceea le numim post-bizantine. Acestea sunt scrise, bineînțeles, în limba greacă bizantină sau chiar în greaca vulgară. Pe lângă acestea, bineînțeles că avem sursele otomane, scrise în limba osmană,
Care limba osmană, atenție, să nu o confundăm cu limba turcă. Limba osmană este o limbă mixtă, hibridă, compusă din turcă, arabă și persană. La aceste documente, sau cronici mai bine spus, în limba osmană, se adaugă cronici scrise în limba persană în Imperiul Otoman, cronici scrise în limba persană în afara Imperiului Otoman, spre exemplu la curtea safavidă, adversarii și dușmanii de temut a Imperiului Otoman în Est, în Orient, și surse arabe, surse narrative arabe, scrise în Imperiul Otoman. Pentru că în Imperiul Otoman, pe lângă limba osmană, se folosea și limba persană, care era limba poeților, limba cea mai elegantă, și limba arabă, care era limba Coranului, era limba sfântă. Deci nu avem cum să ocolim aceste limbi. În cele 5 tomuri ale Corpus Draculianum sunt reprezentate practic 17 limbi, de la limba română până la limba osmană pe care v-am menționat deja. La aceasta adăugându-se maghiară, poloneză, cehă, franceză, engleză chiar, latină, bineînțeles, cum putea să lipsească, slavona veche sau slavona bisericească, care era una dintre cele două limbi ale cancelarei valahe din timpul Vlad Țepeș, alături de latină, și bineînțeles italiana. Fiecare document este editat în limba originară în care a fost scris la momentul său și traducere germană în ediția germană și traducere românească în ediția românească. Cam așa ar arăta un document. Este vorba aici de celebrul document din 11 februarie 1462, în care Țepeș raportează despre băcerurile pe care le-a făcut la sudul Dunării, în nordul Imperiului Otoman. Deci, în partea aceasta aveți facsimilul, adică o poză a documentului original, iar în partea aceasta, transliterarea, cazul de față este în latină, și aici traducerea românească, pentru că am în mână ediția românească. În ediția germană, bineînțeles că traducerea este în limba germană. De dedesubsul textului original, în limba latină, aveți aparatul său critic, adică chestii pentru publicul larg absolut plictisitoare, însă care sunt foarte ajutătoare colegilor noștri istorici, iar în partea aceasta, cum am spus, traducerea românească, care și ea, la rândul ei, este comentată, pentru că textul original prezintă foarte multe capcane. Cuvinte care pe vremea aceea însemnau ceva, iar în ziua de astăzi înseamnă cu totul altceva. Iar dacă le traducem mot-a-mot, cuvânt cu cuvânt, așa cum traducem noi în Corpus Draculianum, pot fi înțelese greșit. De aceea am ales ca traducerea noastră să o comentăm, să explicăm aceste capcane. Pe lângă cuvinte care au un alt înțeles în ziua de astăzi, sunt expresiile idiomatice. Din păcate, nu putem să știm exact dacă un pasaj obscur este așa pentru că reprezintă o expresie idiomatică sau pentru că noi istorici, noi cei din secolul 21 nu mai putem să mai înțelegem exact ce vrea să spună acel om din secolul 15. În fine, în josul paginii aveți comentariul istoric. Aici este comentat toată informația pe care o găsim aici sus. Acest comentariu este menit să ușureze lectura celor neavizați, nespecialiștilor sau pur și simplu oamenilor care nu sunt istoricii profesioniști, nu sunt fani înrăiți ai lui Vlad Țepeș și vor să înțeleagă și ei pur și simplu un document. Noi, bineînțeles, în comentarii nu ne exprimăm numai opinia noastră, ci reproducem ce s-a interpretat de-a lungul timpului, adică și părerile celorlalți. Aceasta face ca Corpus Draculianum să nu reprezinte opinia sau perspectiva mai mult sau mai puțin tendențioasă a unui grup de istorici, ci să reprezinte practic un portal de cercetare. În acest portal, în aceste 5 tomuri, practic se adună tot ce se cunoaște, tot ce s-a scris, tot ce s-a interpretat cu privire la viața lui și timpul lui Vlad Țepeș. Dacă totul merge bine, anul acesta vom finaliza în sfârșit mult așteptatul volum 2, care este împărțit, cum am spus, în 2 tomuri. O parte din materialul documentar îl vedeți aici, în spatele meu. Este practic, acesta reprezintă practic unul dintre capitolele din Corpus Draculianum, volumul 2, tomul 1. Este și acesta o parte din tradiția, să zicem, propagandistică, tradiția negativă, și reprezintă o parte din vestitele criptoportrete
sau portrete ascunse al lui Vlad Țepeș. Adică Vlad Țepeș este pe undeva ascuns pe aici. În cazul de față, aici mic. Volumul va fi finalizat, să sperăm, până la sfârșitul anului acesta, iar și va apărea la începutul anului viitor, să sperăm, mă refer la ediția germană, iar cea românească va apărea și ea în cursul anului 2023. Cu aceasta, practic, am încheiat munca de cercetare de anul viitor. Se vor împlini practic 12 ani de când lucrăm la acest proiect. Dacă doriți să ne susțineți în orice fel, vă suntem recunoscători. Nu trebuie neapărat să fie financiar, deși nu ne supărăm în niciun caz. Cel mai mare ajutor ar fi să răspândiți vorba despre noi, să distribuiți filmele noastre, să vă anunțați prietenii și poate, dacă v-a plăcut, să ne dați un like sau un dislike, în caz că nu v-a plăcut. Și până la următorul video, așa cum Maria sa își încheia majoritatea scrisorilor, vă spun și eu dumneavoastră și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!